Și o să mergem. A venit ciora. Hello, bonjour. Benzin or diesel? Benzene. Consume much? Yeah, but I tank by Yeah, but consume much? what? Benzin consume much? How much? Benzin. I put every time 20 euros, so but for the whole week. For 1 week? Yeah, because it's little. It's not a big car. You need the abandon. Abandon, yeah. 300 euro. Yeah. Take winter banter like me. Winter band, yeah. and Of vier use- seizoen. Yeah, and use it also in summer. Don't change it every time. Okay. No, I It's, buy cheaper. the auto with this, but I need Now I give you butter. yeah. Yeah, yes. Ce pancă sunt. You go out? I have a meeting in Gemente. Meeting? Mm. Oh, in gemeente hier. Okay. Gemente, but I have to speak for public. Na, cioara, vecina. Stepunaci. Ceva de genul. Of. Cum să say, am Bau. Of. Vai, că nu mi-am luat țigările. Au, că vreau. Am de rezervă, dar nu mi-am luat țigările cu mine. Vai, am plecat ca tuta. Ce mămăie. Ce mămăie. Mă duc să văd ce mă aborește Suzeta asta de la primărie. Că prea mă nervează. Când decide ea, mie viitorul, auzi. Dar tu te faci cine de... Te crezi, fă, să-mi decizi tu mie viitorul. Cine te fi crezând, eu nu știu. Na, să vedem ce căcă mănâncă. Nu mai pot caunt. Să prind țigară, așa că de ciudă că am uitat să le iau pe ele începute. Vai, dacă nu avem de rezervă, mergeam până sus. Ce brichet nașpa. Anyway. Trebuie să umflu și astea, cauciucile. Asta ce dacă faci? Păi faci nu ce bun era. Faci tu un semn să văd unde te duci. Ups. Ce cald de afară, ce fain e. Dimineața e răcoare. Cam înțeapă dimineața. Și unde mă duc am uitat. Ai. Hai, dar treci, fie ți-ai de râd. Ali dracu bășite. Ce mă enervează mizerile astea în Olanda, babele, moșii, tâmpiții ăștia, să pune la așa zisa zebră, ca și cum ar vrea să treacă. Să uită la tine ca la mașină străină și nu trece, decât când ajungi fix în botul lor acolo. Dacă te-ai pus dracu să te duci, păi du-te-ai, că stai că vă văd eu, pe aici. Păi du-te, duci-te-ai să te duci. Nu sta să te uiți la mine ce bine conduc
sau cum stă părul și după aia pe partea altă, alți nebuni. Ce se întâmplă azi? Dacă nu te superi, ori n-am mai știut mult pe afară, ori nu știu ce se întâmplă, că se întâmplă. Eu, ce cățel. Ce cățel ăla lung la metru, cu picioare atâta. Chiar că hot dog. Na, și uite așa, povestea mea că dreaptă plictisă, așa pe 3, ajung la timp. Băneacă de pauză. Na, acum plec de la ședință. M-a lămurit ăștia. M-a lămurit. Dar cred că o să-mi iau de cald. Nu știu ce se întâmplă cu timpul ăsta, că dimineața e răcoare, foarte frig. Și acum mi-e cald. Oricum, ce-am zis? M-a lămurit și aștia ca să mă duc să fac niște fel, nu știu ce cursuri de la Bagel Tristelin, am priceput ce a zis asta. Vai că nu știu, cred că mi-au un serviciu part-time. Un serviciu part-time, că full-time văd că nu găsesc. Și ia uite, toți s-a găsit acum pe... Când suntem pe strada, iese toți. Na. Toți se pe stradă când mă plimb eu. Așa, deci nu știu ce am făcut, ce am zis, că ce am auzit la ăștia, că mi se fâlfe. Fix mi se fâlfe ce a zis, ei a zis, ei a auzit. Și te-am lămurit, buștea și pe tine ca și pe mine. Ce-ai priceput tu, am priceput și eu. Deci, pauză. Da, că am noutăți și de la jobul care trebuia să mă duc mâine să-l văd, să-mi arate turul fabricii și toate cele. Auzi ce aud? După 2 zile de circ și panoramă cu muistul ăsta în telefon, că n-a vrut să zică cât mă plătește pe săptămână. N-a vrut să zică. Mi-a zis tare și mare, calculează singur. Uite, asta e prețul pe oră, de la ora aia la ora aia e atâta, de la ora aia la ora aia atâta. Zic, bă, muistule, ești primul din toată țara asta care zice mie să calculez cât iau pe oră. Când e jobul tău să-mi zici, că de-aia vin la tine să-mi zici cât mă plătești, pentru ce? Oricum, deci, după toate astea, mi-a zis că aproximativ, cum mi-a zis el aici în engleză, about, deci nu e sigur, 400 pe săptămână. Cu totul, cu benzină, cu transport, cu toate căcaturile, cu allowance, cu ale, fiind numai de noapte, servici de noapte.
5 zile pe săptămână. I-am zis, bă, e numai pentru chestia asta. I-am zis, nu mersi, eu pentru 400 pe săptămână nu mă deranjez. Iau 1200 șomaj pe lună, stând degeaba, nefăcând nimic. Și să mă duc pentru ce? Pentru, dacă iau ăia 400 pe săptămână, să mă plimb o oră jumate pe drum, dus întors, benzina în Olanda e 2,30 € în cele mai multe locuri și pe peste tot sub 2 € nu găsești benzină. Deci nu mersi. Hello. Au și cucituperul mai spune că primești și 14 cenți pe kilometru. 14 cenți, dând 2,30 €. Fireți-i dracu să fiți de căcați împuțiți. 14 cenți. Ce căcat e la 14 cenți pe kilometru? Deci dacă mă duc 40 de kilometri, dus 40 întors, 80 de kilometri. Cât îmi dai tu mie la 14 cenți? Găsi iar spumele să cancerul pe ei. Vai. Și tot el sărățea la mine. Ca ce, de uite, ți-am dat lista de prețuri de la ora aia la ora aia, atâta, de la ora aia la ora aia, atâta, calculează. Zic, bă, moistule, tu crezi că vorbești cu mata? N-am înțeles. Întâi de toate e jobul tău să-mi spui cât mă plătești și pentru ce. Că da, aia lucrezi acolo ca muist intermediar să-mi zici chestia asta, nu să mă pui pe mine să calculez, dă-te dracu. Vai de mine, ce căcați în Olanda asta. Ce căcați în Olanda asta? Dacă ce tâlpeu scârbos vorbea țiganul bărâtul la mine. Na, ăsta e prețul pe oră, de la ora aia la ora aia, de la ora aia la ora aia. Calculează-ți. Zic, bă, ăsta. Dacă ce tâlpeu scârbos, i-am zis, nu, trimite pe mata să du-te tu. În locul meu că nu mă duc pentru 400 € pe lună, pe săptămână. Și aia poate, nu să știe sigur. Ci că aproximativ. Că nu e fiecare săptămână la fel. Zic, cum adică nu e fiecare săptămână la fel? Păi nu e la fel în caz că săptămâna poate e soare, săptămâna poate ploaie, dar tot zilele alea, tot orele alea le pierd acolo. Cum adică nu e tot fiecare săptămână la fel? Du-te mă, Tempuș, că nu știu ce se întâmplă în Olanda asta, că e de căcat Olanda. Îți vine să crezi sau nu, e de căcat. Și parașuta aia de la primărie, ci că știi că am fost săptămâna trecută să decidă soarta. Ci că merge cu mine, nu știu unde, să vadă la ce sunt în stare să lucrez. Zic, hai da. Dar eu zic, dacă să știi că nu mă duc în fiecare zi să fiu sluga lor pe nimic. Mergem o zi să-ți arăt ce și cum, unde dacă mă pui să fac ce să fac, să vezi de ce sunt în stare sau nu, ca exemplu. Și atât. A doua zi eu nu mă duc acolo să fiu sluga lor pe nimic, dați-vă dracu. Măcar că mie voastră de euro pe lună și mă fac chiar curvă până la urmă dacă trebuie. Și trăiesc mai bine fără stres. Coșta nu le merge cu mine. Îi fiu de România, dar la ăștia nu le merge cu mine. Nu mersi. Da, așa că le arăt ce înseamnă a fi curvă în Olanda. Nu. Și ca servici, vreau servici că m-am plictisit. M-am plictisit să stau mai acasă. Mi s-a urât de când cu căcatul ăsta de virusul care nu există, să stau numai acasă, m-am plictisit cu zile, mi s-au urât cu zile, stând degeaba. Vreau ceva mișcare una alta, dar nici așa pe bătaie de joc să mă duc să fiu sclavul vostru. Dați-vă dracu de olandezi spărcați. Nu. Ce azi e luni? De ce mâine nu mă duc? Și auzi ce m-a chemat și noaptea, la 7 seara, mă duc să-mi arate turul depozitului de la poștă. Pentru serviciul la care trebuia să mă duc mâine. Ce normal la cap te cheamă la interviu pentru serviciu să-ți arate și unde să lucrezi noaptea, la 7. Aia cred că avea chef de futut, probabil, sau ceva de genul. Mă, cu vrăjările voastre, auzi.
ci că 400 pe săptămână, maybe, aproximativ. Păi hotără-te dracu, ori e, ori nu e 400, să știu sigur. Nu-mi dați speranțe că e 400 și după aia îmi dai 300. Nu e, ăștia de căcat. În Olanda e de căcat, nu știu ce se întâmplă cu ăștia. Și dacă te uiți pe internet, milioane de joburi găsești. Și pentru oia fără școală și pentru oia cu diplome de miniștri și dracu să-i cânte. Și nu se cine nici dracu. Că în Olanda preferă mult să stea pe șomaj, că ia 1200 pe lună, degeaba și e mai convenabil, așa stai degeaba că te scoli în fiecare zi, te duci să fii sluga altuia pe 8 ore pe nimic. Nu pricep. Nu pricep ce se întâmplă în țara asta, că am aplicat la altul să văd dacă mă contactează și ăia. Ăia se laudă că dă 13,80 € pe oră. În reclamă scrie începând cu 13 €, între 13 și 16 €. E la un laborator medical, acum să văd dacă mă contactează. Dacă nu, să mă aling într-o școletă. Na, trebuie să mă trezesc, coffee time.